Descindere în Prahova. Dis de dimineață, oamenii legii au percheziționat locuințele mai multor persoane din județ. Cei peste 200 de polițiști au descins în această dimineață în mai multe locații din Ploiești, Blejoi și Boldești-Căieni. Este vorba despre locuri unde se află persoane care nu au domiciliu, cerșesc sau vagabondează. În plus, mai mulți presupuși infractori au fost aduși la audieri. Aceștia erau bănuiți de furturi din locuințe. Totodată au fost efectuate 3 percheziții domiciliare la locuințele unor suspecți de furturi din locuințe. Au fost aplicate mai multe sancțiuni contravenționale, de asemenea 10 de persoane au fost amprentate, iar altele au fost conduse pentru audieri. Apropiații presupușilor, hoții, au așteptat pe aceștia în fața sediului Inspectoratului Județean de Poliție, în speranța că vor fi găsiți nevinovați.